seara! Vă mulțumesc pentru că sunteți într-un număr destul de mare și văd că se mai adaugă persoane din moment în moment. M-am gândit să realizez acest seminar în urma unei întâmplări mai mult inconștiente, când căutam un anumit produs și la un moment dat am realizat că în magazin eu practic cu ochii căutam culoare, nu ce scria pe specimentul acela de produs. Și imediat am asociat și lucrul ăsta cu uleiurile și atunci ușor s-a conturat ideea că între uleiuri și între uleiurile esențiale și culori este o legătură foarte profundă. Așadar, eu am să vă arăt ce am pregătit eu. Seminarul din seara asta, așa cum deja ați văzut, se numește Să visezi în culori. Să visăm, știm ce înseamnă cu toții, sau cel puțin am visat măcar o dată, dar ce înseamnă să visăm, ce înseamnă culoare? Și definiția culorii este că culoarea este percepția de către ochi a uneia sau mai multe frecvențe de lumină. Practic, cu cât intensitatea luminii diferă, cu atât se formează culorile. Și știm în cadrul acestui aspect că avem și fondurile alb și negru. Alb și negru nu sunt culori, sunt fonduri. Dacă lumina este de o anumită intensitate puternică, se formează culorile din prima parte a curcubeului, cele din partea culorilor calde, roșu, galben, portocaliu, ducându-se paleta asta de culori ușor spre culorile mai închise, albastru, rocvaiv și celelalte indigo. Deja știm chiar din clasele primare, din clasificarea culorilor, că există culori primare, secundare, culori calde și reci. Așadar, am văzut că pe etichetele uleiurilor esențiale doTERRA vedem fondul de anumită culoare. Cum vedem și aici în imagine, pepermintul este pe albastru, frankincense-ul este pe portocaliu și așa mai departe. Avem o mică descriere a uleiurilor esențiale și am făcut lucrul acesta gândindu-mă la culoarea uleiurilor propriu-zise, pentru că am văzut și noi, atunci când punem ulei în palmă sau în difuzor, culori diferitele, de la incolor până la nuanțe de verde deschis, portocaliu, chiar albastru, intens, așa cum este Blue Tansy, și alte culori. Practic, paleta este foarte mare. Nu o să intru în amănunte, practic, ce fac de proprietății uleiurilor, am mai vorbit despre asta, însă vroiam să amintesc că uleiurile esențiale doTERRA, cu grad terapeutic, acționează pe plan fizic, emoțional și mental. Și atunci, uleiurile au primit o clasificare în funcție de compoziția chimică, în funcție de proveniența extracției, din care parte a plantei se extrag, în funcție de proprietățile lor emoționale, fizice sau la nivel intelectual, dar eu m-am gândit și la o clasificare pe culori. Așadar, la clasificarea pe culori, noi am găsit, se cheamă roata uleiurile esențiale. Cred că ați văzut-o cu toții, cel puțin în abecedar, dar și în celelalte materiale pe care noi le utilizăm, unde pe această paletă uleiurile sunt clasificate atât din punct de vedere al structurii lor, practic în prima parte, în prima roată, cea din dreapta, vedem că sunt clasificate în funcție de structura moleculelor, că sunt sexiterpene, adică sunt molecule grele mari, iar în cea de doua parte uleiurile sunt alcătuite din molecule ușoare, care se cheamă monoterpene și mai mici. Dar și culoarea are o importanță, pentru că vedem pe verde
Practic se referă uleiurile esențiale care au în mare efect de clarificare, pe mod de calm, sunt de restabilire cu ele pe maro, cu efecte înălțătoare, cere pe galben și așa mai departe. Și atunci eu m-am gândit că nu întâmplător și chakrele, și acum o să intrăm puțin în acest subiect, au culori diferite. Cu toții știm că chakrele sunt centri energetici din corpul nostru, sunt situate pornind de la baza coloanei vertebrale până în creștetul capului și au rolul de a orienta trupul către minte și mintea către spirit. Așadar, avem 7 chakre în corpul nostru, cel puțin acestea sunt 7, mai există și altele, dar în altă ordine de idei. Și eu m-am gândit că, torcându-mă un pic la imagine, vedem că prima chakra este chakra rădăcină sau chakra... am un pic de emoții și este de culoare roșie. Următoarea chakră este chakra apei și este de culoare portocalie. Așadar, fiecare chakra are culoarea ei. Eu am asociat personal fiecare chakră cu, sau mai bine zis, culoarea fiecărei chakre cu culoarea de pe etichetele uleiurilor. Evident, asta nu înseamnă că anumite uleiuri acționează spre o anumită secvență și spre o anumită chakră. Știm cu toții că uleiurile au proprietăți foarte multe și ele între ele creează sinergii, sunt foarte versatile, așadar nu este de la sine înțeles că gama de varietate a proprietăților uleiului este foarte mare. De exemplu, pe cât privește chakra rădăcină sau chakra pământului, această chakra are rolul de supraviețuire. De obicei este blocată de frică. Și gândindu-mă la roze, la geranium, la passion, la stronger, la wintergreen, acestea sunt uleiuri care au proprietăți. De exemplu, rozul are proprietatea iubirea de sine. Geranium este vindicarea rănilor emoționale profunde care stau la baza caracterului și personalității unei persoane. Passion este pasiune, evident. Stronger este vitalitate și wintergreen-ul recăpătarea puterii interioare. Practic, această chakră fiind blocată de frică, de acolo pleacă toate celelalte emoții negative și sentimente negative, trăiri pe care o persoană le trăiește de-a lungul vieții. Practic, frica stă la baza tuturor, sau mai bine zis, frica este punctul de plecare a tuturor emoțiilor negative pe care o persoană le trăiește și a tuturor acțiunilor sale în același timp. Așadar, dacă noi punem întrebarea ce mă oprește să fac un lucru sau ce îmi stă în cale sau aș face un lucru, în schimb nu pot, nu reușesc, vom descoperi că la bază stă frica. Indiferent de situație, în spatele tuturor blocajelor, imposibilităților stă o frică. Deci, gândindu-mă la acest aspect, realizez că uleiurile care au etichetele roșii, care fac parte din gama asta, au proprietățile lor emoționale, sunt foarte legate de acest aspect. Și atunci am făcut o corelație între fiecare chakră și uleiuri. Asta ar fi cu prima chakră. A doua chakră este chakra apei și are rolul plăcerii, este chakra senzualității, a feminității, a puterii noastre, a energiei sexuale, care este o energie
creatoare. Așadar, vedem că dintre uleiurile care pe portocaliu, cum este wild orange, tangerine, frankincense, clove, grapefruit, cassia, angard, cinnamon, tumernic, toate aceste uleiuri și celelalte din această gamă, aici eu am selectat doar câteva exemple, se leagă de acest aspect, de acest rol al chakrei apei. Practic, wild orange este abundență, tangerine este acceptare. Ce înseamnă acceptarea? Acceptarea propriei noastre sexualități, a feminității sau masculinității, acceptarea corpului nostru așa cum este el creat, acceptarea modului nostru de a percepe partenerii de sex opus și de a interacționa la nivel de individualitate, așa cum ne permite propriul nostru spirit. Frankincense este uleiul adevărului. În cazul ăsta noi știm cel mai bine cu adevărat ce se petrece în corpul nostru, ce se petrece în mintea noastră, ce simțim înăuntru nostru, doar noi înșine. Grapefruitul este onorarea corpului. Una dintre multele proprietăți este cea de onorare a corpului. Practic, acceptarea că suntem perfecți așa cum suntem, indiferent că suntem mai înalți sau mai slabi, mai grași sau mai înalți sau mai scunzi, mai grași sau mai slabi, mai rotunjori sau mai diferite caracteristici fizice, să zicem așa, pentru că în primă instanță noi suntem foarte impactați de aspectul fizic. La această chakră m-am gândit și la nuanțele de maro, care oarecum se intersectează cu cele de portocaliu. Oarecum acolo sunt multe nuanțe și vedem că aici avem mirul, care este de asemenea un ulei al iubirii de sine. Vetiverul este conectarea, deci se referă la conectarea cu noi înșine. Sandalwood-ul este devotamentul sacru și gingerul, pe care eu l-am pus aici, reprezintă asumarea responsabilității. Practic toate acestea însumează în general acceptarea noastră și ideea că suntem perfecți așa cum suntem. Pe cât privește nuanțele de galben, pe acestea eu le-am asociat evident cu chakra focului, care este localizată pe stomac, este de culoare galbenă de asemenea și reprezintă tăria de caracter. Practic, se referă la înălțare, la vitalizarea noastră, la pofta de viață. Uitați, lemongrasul promovează pozitivitatea, cirul este de dreptul fericire, elevation-ul îmbunătățește starea de spirit, iar elicrisul determinare. Mai sunt și alte uleiuri de nuanțe galbenă. Evident că fiecare dintre ele au proprietăți asemănătoare sau cel puțin care se pretează pe acest aspect. Pe nuanțele de verde, verdele corespunde și chakrei inimii, care are legătură evident cu iubirea. Pe verde, origano este uleiul smereniei, a lipsei atașamentelor. Ce înseamnă asta? Înseamnă că noi, iubirea cea pură este aceea fără atașament, practic, fără a dori neapărat ca un lucru sau o persoană să ne aparțină, fără să ne atașăm de partea fizică a acestui lucru. Iubirea se simte doar în suflet, este iubire și atât. Manjuramul, de dreptul, una din proprietățile lui este cea a iubirii necondiționate. Taimul este forța noastră interioară, practic când ne descoperim pe noi înșine, realizăm că de fapt în sufletul nostru nu căutăm decât iubire, dar
ne păcălim oarecum gândindu-ne că iubirea înseamnă să fim acceptați de ceilalți, să fim plăcuți celorlalți, să nu supărăm, deși iubirea în sine înseamnă în primul rând să ne iubim pe noi așa cum suntem și apoi vom vedea că cei din jurul nostru se vor raporta la noi în aceeași măsură în care noi înșine ne raportăm. Melaleuca este uleiul granițelor energetice. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă practic ca energia pe care energia noastră proprie, pe care noi o emanăm în jurul nostru, este energia în care noi trăim și energia pe care noi o atragem din exterior. Dacă noi trăim într-un mediu tumultos, gălăgios, nepotrivit, ar fi cazul să ne întrebăm cum suntem noi înșine în sufletul nostru. Și personal, când mă gândesc la aceste lucruri, îmi fac totdeauna o introspecție și realizez de multe ori că ceea ce mă înconjoară este de fapt ceea ce este în interiorul meu și nu totdeauna este ceea ce mă bucură. Evident, ca pentru fiecare dintre noi. Însă îmi dă ocazia să reflectez și să înțeleg de fapt că Universul mă reflectă pe mine însă. În special când folosesc uleiurile esențiale, caut în așa fel încât să-mi analizez emoțiile și să descoper ceea ce îmi doresc. Când am văzut adesea că persoanele care folosesc uleiurile esențiale e foarte ușor când ne doare ceva, când avem afecțiuni fizice, să găsim uleiul potrivit sau uleiurile potrivite sau combinația potrivită. În schimb, atunci când suntem tulburați, este mai greu. De ce? Pentru că noi înșine nu suntem siguri de ceea ce simțim. Nu ne definim emoțiile așa cum le trăim de fapt. Ne păcălim oarecum atunci când spunem că suntem deprimați sau supărați sau necăjiți. De fapt, în spate, analizând foarte bine lucrul ăsta, vom descoperi că am avut așteptări și și am primit dezamăgire sau am avut așteptări de la noi mai mari și ne-am judecat sau ceilalți nu s-au comportat precum noi consideram că este potrivit. Asta fiind vorba despre chakra inimii, care inima este răspunzătoare de fericirea noastră, dar în primul rând de fericirea interioară. Pe cât privește nuanțele de albastru, sunt corelate cu chakra sunetului. Chakra sunetului este chakra adevărului. Practic aceasta este blocată de minciuni. Și prima minciună pe care ne-o spunem nouă înșine este aceea că suntem fericiți sau că suntem bine sau că este bine și așa, când de fapt la o analiză mai atentă realizăm că practic ne punem o mască doar ca să dăm bine lumii, doar ca să nu ne considerăm prea pretențioși, doar ca să fim oarecum în rând cu lumea, cum se spune. Așadar, DDR Prime este renaștere. Renaștere ce înseamnă? Renaștere înseamnă a da șansa nouă înșine de a ne comporta și de a fi exact așa cum simțim noi, fără frica de a fi judecați, de a fi renegați sau de a fi îndepărtați. Ilang Ilangu este legătura cu copilul nostru interior și când ne ducem acolo, copilul nostru interior este cel care de multe ori strigă după ajutor, dar din frica de a nu ne comporta prostește sau de a nu da curs unor amintiri dureroase, îl ignorăm și strigătul lui după aceea devine din ce în ce mai greu de auzit, pentru că ne îndepărtăm tot mai mult prinși de anumite roluri pe care ne le asumăm, acela de părinți, acela de copii la rândul nostru care nu vor să dezamăgească, acela de prieteni sau de prietenă, prieten, de amică, de rudă, orice fel de rol care nu ne dă practic voie să ne întoarcem în trecut și să vedem acolo unde noi
ne-am simțit neacceptați, răniți, unde ni s-a pretins mai mult decât am putut sau ni s-a pus deja etichete sau deja ni s-a spus nu meriți, muncește mai mult, implică-te mai mult și vei obține. Și atunci ușor speranța că suntem bine, că suntem ok așa cum suntem, s-a îndepărtat-o mai mult. Și am devenit oarecum mulțumiți într-un fel că suntem bine, dar nu fericiți pe deplin și nu convinși pe deplin că într-adevăr suntem așa cum trebuie. Erul este un ulei care ajută la curățare, la atașamente negative, la îndepărtarea atașamentelor negative, la curățarea interioară. Peppermintul este energizant, este răcoritor și nu numai din punct de vedere fizic, ci din punct de vedere emoțional. Atunci când ne simtem moleșiți, suntem prea copleșiți de tot ceea ce simțim. Când de fapt nu ne dăm voie să simțim ceea ce dorim. Nu ne dăm voie să fim furioși și reprimăm, evident, fără a face rău fizic sau moral cuiva. Dar și furia este o emoție pe care noi ar trebui să ne dăm voie să o simțim, să o înțelegem și să realizăm că este normal să ne bulverseze anumite lucruri atunci când contravin păcii noastre interioare. Exact cum ar trebui să ne simțim când folosim peace-ul. Peace-ul într-adevăr este pace și atunci când practic sufletul nostru strigă după adevăr, după adevărul nostru propriu, după liniștea noastră, dăm cu peace și simțim că ne liniștim. Pe cât privește nuanțele de albastru închis, au legătură cu chakra luminii și aceasta este chakra din frunte. Este chakra care are legătură cu intuiția. Este practic al treilea ochi și este cea pe care noi o ignorăm cel mai adesea. De multe ori am simțit cu toții că intuiția strigă în noi să facem într-un fel, dar într-un fel sau altul, cum am fost obligați să facem diferit, ori pentru că o impuneau regulile, ori pentru că spuneau alții superiori în grad ca noi, ori pentru că nu ni s-a permis să ne exprimăm liber așa cum ne-am fi dorit. Și atunci, uitați că Blue Tansy, care este de un albastru fantastic, este uleiul visurilor. Uleiul visurilor care adesea au fost tăiate din rădăcini pentru că erau visuri, nu erau realitate. Și în cazul acesta am devenit foarte fixați pe realitate, fixați pe concret, pe ceea ce vedem propriu zis. Și am lăsat deoparte intuiția, care de multe ori, dacă am fi ascultat-o, ne-ar fi dus pe un făgaș deosebit. Rescue elimină stările de șoc. Rescue este un ulei din gama kitului pentru copii și practic atunci când, în special copiii, când sunt în anumite stări în care refuză propriu-zis să accepte lucrurile că stau într-un anumit fel, este de un real ajutor. Pentru că ușor induce starea că este bine și așa. Deep Blue-ul cunoaștem cu toții, îl folosim foarte des în afecțiunile osoase și de articulații, dar mai știm că Deep Blue duce relaxarea minții, a sistemului nervos. Și când mintea este relaxată, este capabilă să vadă lucrurile dintr-un alt punct de vedere și să vadă că există și o altă posibilitate. Pe cât privește chakra, să-i zicem chakra regină, este chakra gândului, care are legătura cu energia cosmică, care are legătura cu divinitatea, care are legătura cu sinele nostru superior și aici când avem nevoie de să ne calmăm intuitiv, ne ducem pe mauve, ne ducem la lavandă, ne ducem la serenity, la patchouli, la anchor,
Consol, Clary Sage și vedem că Clary Sage este claritate viziunii superioare, spirituale, scuzați. Consolul folosim atunci când suntem triști, dar de fapt noi căutăm acceptare atunci sau căutăm un semn de la Dumnezeu, căutăm să fim ghidați pentru că nu mai știm în ce direcție să o luăm. Și simțim într-adevăr că lucrurile se așează atunci când folosim uleiurile astea și simțim că suntem protejați, că ne-am întors acasă, că suntem în siguranță. Ceea ce este interesant este că doTERRA a creat unele uleiuri care le-au pus pe fond alb. Eticheta au pus-o pe fond alb. Și pentru mine a fost interesant să înțeleg de ce. Și am văzut că Melisa este uleiul luminii. Nu întâmplător este pe fond alb. Jasmine nu este puritate. Purify este liberare de blocaje. Și atunci, chiar dacă această culoare nu face parte, sau cel puțin nicio altă ceacră nu are culoare albă, evident că uleiurile astea au și impact asupra ceacrelor. Știm că ele se intercalează. Nu înseamnă că cele verzi sunt doar pentru chakra cu culoare verde și așa mai departe. Au proprietăți care scot în evidență lucrul ăsta și mie mi s-a părut foarte interesant de evidențiat atunci când, cel puțin pentru cei care folosesc uleiurile la început, au nevoie de o ghidare pentru partea emoțională oarecum diferită. Și identificând de fapt ceea ce noi vrem să ajutăm, ceea ce vrem să susținem, intuitiv ne ducem cu ochii spre culorile care duc într-acolo. Exact cum spuneam mai devreme. Este interesant că am găsit și uleiuri pe nuanțe de gri și vedem că Siberian Fir este uleiul maturității, Douglas Fir este al înțelepciunii și aceste uleiuri sunt brazi. Brazii simbolizează calea dreaptă, simbolizează aderența spre cer, spre sus, spre divinitate, chiar dacă nu griul este o nuanță care nu, sau cel puțin nuanțele de gri nu sunt nuanțe fericite. doTERRA sigur le-a ales cu un scop și le-a ales cu cele de a ne ajuta să le diferențiem uleiurile. Sunt foarte multe uleiuri în gama doTERRA și sunt foarte multe culorile folosite și gamele de culori și de nuanțe, așadar și această nuanță are un rol important.